Bine ai venit! Eu sunt Ana Maria. Îți mulțumesc că ai ales să îți oferi aceste câteva minute doar pentru tine. Așează-te într-o poziție confortabilă sau întinde-te dacă simți nevoie. Lasă mâinile să se relaxeze și închide ușor ochii. Inspiră adânc pe nas și expiră încet pe gură. Încă o dată. Inspiri adânc pe nas și expiri încet pe gură. Inspiră liniște, expiră tot ceea ce nu îți mai este de folos. Permite corpului tău să înceapă să se relaxeze. Simte cum fruntea se destinde. Ochii se odihnesc. Maxilarul se relaxează. Umerii devin din ce în ce mai ușori. Brațele, palmele, pieptul, abdomenul, șoldurile, picioarele și tălpile intră într-o stare plăcută de liniște. Respirația curge natural, fără să o controlezi. Doar observ. Cu fiecare inspirație primești calm. Cu fiecare expirație eliberează tensiune. Imaginează-ți acum că deasupra capului tău apare o lumină caldă, blândă și liniștitoare. Această lumină coboară încet peste tine. Îți atinge creștetul, fruntea, fața, gâtul, umerii, brațele, pieptul, inima, abdomenul, șoldurile, picioarele. Până când întregul tău corp este învăluit în această lumină. În această lumină ești în siguranță. Nu ai nimic de demonstrat. Nu ai nimic de grăbit. În acest moment este suficient doar să fii. Spune în gând după mine. Aleg liniște. Aleg echilibrul. Aleg să mă întorc către mine. Merit să mă simt bine. Merit pace. Merit iubire. Respiră profund acum. Simte cum fiecare celulă a corpului tău primește această stare de calm. Dacă apar gânduri, lasă-le să treacă, asemenea norilor de pe cer. Nu te lupta cu ele. Doar revin cu blândețe la respirația ta. Aici, acum. În acest moment există doar liniște. Mai rămâi câteva clipe în această stare. Începe ușor să devii conștient de corpul tău. Mișcă degetele mâinilor. Mișcă degetele picioarelor. Inspiră profund. Expiră încet. Iar atunci când te simți pregătit, deschide ochii ușor. Ia cu tine această stare de liniște în tot ceea ce vei face astăzi. Îți mulțumesc că ai fost aici.
Dacă această meditație ți-a adus câteva momente de pace, te aștept cu drag și la următoarele meditații. Ai grijă de tine.